Shiva. Am și o întrebare. Eu am experimentat visul conștient. Nu știu dacă ai auzit așa despre asta. E, cum să spun eu, e mai mult un control parțial al visului. Se întâmplă atunci când reacționez diferit față de cum ar trebui să se întâmple în vis. Și în momentul ăla e controlul visului parțial. Adică decizi tu ce se întâmplă mai departe asupra persoanei tale, ce trebuie să faci și chiar o parte din scenariul visului. În astfel de momente, mintea e cea care acționează asupra visului sau e conștiința? Deci, Viorel, tu întrebi ca în momentul în care dormi și ești în somn, da? Da? Ai un vis Da, am un vis și ești conștient. și pot interveni în vis. Adică pot să-l fac conștient, să reacționez ca și cum aș juca în propriul meu film. Da. Se cheamă vis în vis. Starea de vis are și o denumire, nu mai știu, parcă e șușupti, dar nu mai știu cum era, sau e jagrat în susupti, în fine, nu mai știu, dar cert este următorul lucru, că această stare este foarte ușor posibilă dacă faceți acea savasana sau relaxare din yoga. Ușor de intrat în ea. Trebuie să-ți dorești ca să schimbi ceva din vis. Da. Mi-amintesc suficient de bine că pe la vreo 13 ani m-am apucat de făcut yoga după cartea lui Nicolae Constantin Tufoi, dacă o știți. Și pe vremea aceea era interzis, cineva mi-a dat-o, în fine, a fost așa un concurs de împrejurări suficient de frumos. Și tot pe atunci practicam suficient de mult și arte marțiale, uneori făceam chiar și 8 ore de antrenament pe zi. După care făceam cam un sfert de oră, 20 de minute, acea poziția cadavrului, cum o dă el, sau savasana, da? Stai cu fața în sus și te relaxezi. Corpul, picioarele sau capul, depinde de unde începi. Unele modalități sunt de la cap, altele sunt de la picioare. Și mi-amintesc foarte clar că eram pus pe o salteluță micuță pe jos și nu eram cu siguranță în veche, da, ci eram în somn. Dar în același timp am auzit cum mama a ciocănit ușor la ușă, a deschis ușa, am văzut-o pe mama, deci o vedeam de deasupra, o vedeam pe mama, absolut tot, a venit, a luat ceva din camera, a ieșit și așa mai departe. Deci eu am fost perfect conștient și totuși în același timp eram în vis. Așa ceva. Aceste momente duc mai mult spre dedublarea astrală. Această stare e dată de minte sau de conștiință? Nu, este să țin tot din minte, să știți, țin de diferite, unii le-ar spune supramental, deși eu n-aș merge pe această idee, ci este cumva un amestec dintre starea de conștiință, apropo de ceea ce ai zis, și starea de vis. Pentru că nu e 100%. De exemplu, sunt cazurile, nu mai țin minte, aceluia care face dedublarea astrală și îl găsiți și pe net, și el povestește foarte clar, deci povestește cu lucruri de amănunte, să știți că în această direcție aceste modalități de dedublare astrală au fost folosite de multe ori în serviciile secrete ale diferitelor țări ale lumii pentru a afla informații vitale despre ceilalți, despre cei cu care erau în război sau în conflict. Ori nu este sinele. Pe noi ceea ce ne interesează este cine anume are experiența, nu experiența, pentru că să știți, așa, o atare experiență împreună cu experiența lui Anita Morojani sau experiența lui Gabriel Bărnuțiu, care 12 ori este în stare de comă și totuși el vorbește cu absolutul, vorbește cu Dumnezeu, adică dacă vă uitați este atât de impresionant absolut tot ceea ce spune el. El povestește pe internet, îl vedeți cum plânge. Dar nu, încă o dată vă spun, nu asta este ceea ce căutăm. Sunt în regulă,
astfel de experiențe, sunt frumoase, produc anumite modificări la nivel de suflet. Deci sufletul se simte impregnat, știe foarte clar că, băi, trebuie să existe ceva suprem, dar absolut toate sunt duale, pentru că presupun o experiență și un experimentator. Pe mine mă interesează starea, dacă o putem numi stare, în care atât experiența cât și experimentatorul dispar în ceea ce este. Ea este chiar acum, chiar aici. Nu presupune niciun fel de efort și nu presupune niciun fel de control, pentru că a controla visul deja presupune un controlor. A rămâne conștient în starea de somn cu vise presupune un controlor. A fi vis în vis sau conștient în vis. Toate experiențele trăite, mai am o întrebare. De multe ori, de-a lungul anilor, am fost pus în situații de criză, în care frica, stresul, criza de timp te copleșesc și te aduc la un pas de panică. Am fost militar și situațiile astea au fost foarte frecvente. De urgență. Da, exact. În acele momente, cum zic eu, intram într-o stare care mi-era necunoscută. Chiar și după ce o trăiam, nu mi-o puteam explica. Mă lua ca un fel de îngheț pe coloana vertebrală, simțeam buboanele transpirației rece, așa ca și cum ar fi bucăți de gheață pe piele. Începeam să-mi recapăt controlul complet asupra tot corpul. Ca și cum aș fi fost plecat și m-am reîntors în corp și simțeam fiecare bucățică de piele de pe mine. Și toată emoția dispărea, adică mă detașam efectiv de toată trăirea aia dinaintea panicii, dispărea complet, mintea mi se golea. Și iar în situațiile de criză în care aveam nevoie să preia cineva conducerea să fac un plan, planul apărea pur și simplu în mintea mea, foarte clar. Și cu pași concreți, era așa de clar că începeam să dau ordine, inclusiv cei mai mari în grad ca mine se supuneau la ce spuneam eu, fără să reacționeze. Știți cum e în armată, nu prea să accept așa ceva. Da. Planul era așa de bine conturat, că efectiv erau convinși de claritatea lui. Da. Dar să știi că el apărea în conștiință. El apărea în conștiință și apoi mintea îl prelua și îl descria cu acest lux de amănunte, cu această claritate, pentru că fără prezența conștiinței, să știți că mintea e abulică. O să vă citesc acum și mai târziu ce spune un flăcău, ca să vedeți că când e la dreapta, când e la stânga. Adică, apropo de armată, pur și simplu ești confuz. Ai fi confuz dacă prezența conștiinței n-ar fi acolo. Să înțeleg ce anume mi se întâmpla. Eu am mai vorbit cu oameni și cei mai mulți mi-au zis că am sânge rece. Nici departe, pentru că totdeauna aparea această stare imediat după o emoție foarte puternică. Eram în pragul de a intra în panică. Exact. Este o stare de alertă care deja se trece în ceea ce se cheamă, unii spun supraconștiință. Eu nu i-aș spune, vă spun că tot din planurile supramentale face parte. Și am să vă dau și eu un exemplu apropo de ceea ce ai povestit. Pe vremea lui Ceaușescu, pentru că, mă rog, eram sportiv și v-am spus, făceam uneori ori întregi, practicam arti marțiale, pe vremea aceea laptele, dacă vă amintiți, era un lux. Așa că trebuia să te trezești la 3-4 dimineața, să te duci să prinzi rând și așa mai departe, să prinzi rând la lapte. Și ce făceam? Puneai sticla de lapte pe trotuar? Exact. Făceam în felul următor, pentru că cumva îmi intrase în ritm. Efectiv, acest element îmi intrase în ritm. Mă culcam undeva pe la un 10-11 seara, dar la ora 3, fără ceas, fără nimic. Pur și simplu și acum, la fel, pentru mine niciodată, nici în timpul liceului nu a fost nevoie. Deci pur și simplu doar îmi pun în minte și mă trezesc
cu o eroare de 2 minute, poate mai minus sau plus, de ora la care vreau să mă trezesc. Ori la ora 3 dimineața mă trezeam, 3, uneori 3 jumate, în funcție de cum îmi puneam în minte, la fix mă trezeam. Mă duceam frumos, pentru că în momentul în care îți pui în minte, cumva, vedeți că ia că și acest element e benefic, așa zis, nu mai apare starea aia de somnolență. Știți cum e când te trezești dimineața și ai vrea să mai dormitezi un pic. Nu, odată ce tu ți-ai pus ca atare în minte, ai transmis acest mesaj, ca să zic așa, ești fresh. Cum te-ai trezit, eram ca iar, așa săream. Și firește, mă duceam repede, mă spălam, pac, mă îmbrăcam, întotdeauna eram îmbrăcat așa mai sportiv, mă duceam și puneam o cărămidă, nu sticlele, o cărămidă cu sacoșa la rând, deci eram primul. Cele mai multe ori eram primul sau al doilea, rari ori să mai fie, dacă era câte un moșuleț în fața mea, care nu avea somn. Și după care o luam 6 km și ceva, o luam, fugeam. La un moment dat, pur și simplu am intrat într-o stare, pentru că ceea ce spui exact asta este o activare așa zisului Ajna Chakra, centrului mental de comandă. Am intrat într-o stare în care sunt cei de la maraton. Da? Ca să poți să fugi 45 de kilometri, trebuie să ai o minte extrem de clară și de limpede. Pur și simplu era o stare de suspensie în care absolut orice fel de alt gând sau orice altceva a dispărut. Pur și simplu vedeam strada și am fugit 12 km, 6 km dus, 6 km întors, fără absolut niciun fel de oprire și fără să... pentru că de obicei nu fugeam mai mult de 3 km și mă opream, mai făceam o pauză, iar mai fugeam, adică aveam timp de la 3 până la 4, când mă duceam efectiv 4, chiar uneori chiar la 5, 5 jumate, dar cam la 5, că pe la 6, dacă mi-amintesc eu bine, 6 și ceva venea laptele atunci. Și până știam că se adună oamenii, nu mă duceam, decât după aceea mă duceam, îmi luam sacoșa, că era relativ aproape, cu sticlele normale și eu înlocuiam pe aceea cu cărămida. Ori astfel de momente de activare puternică asupra mentalului apar la mulți oameni, mai ales exact așa cum spui, în stare de criză. Este din ce am mai discutat aici, nu ține neapărat de aspectul conștiinței, dar din ce am mai discutat se spune chiar că se declanșează sau se secretă o stare mai mare de adrenalină în structura corporală și efectiv rămâi sau ești cumva imun, inclusiv la lovituri, dacă ați văzut câinii când se bat. Ei nu simt durerea, de-abia după ce iese din conflict apare durerea. Organismul este făcut astfel încât să reziste foarte mult, inclusiv la cei care fac așa zisul sau așa zis și gladiatori moderni, cei care fac wrestling, nu? Vezi că se aruncă unul peste celălalt, se aruncă de la nu știu ce înălțime. Și totul este extrem de clar. Există în sport, chiar există și o carte pe această temă, există așa zisa imaginii ideomotorii, în care tu vezi efectiv fiecare pas, exact cum povestești. Fiecare pas în parte, tu îl vezi de la un capăt la celălalt. Astfel de momente există în viața militarilor, în viața celor care pilotează, de exemplu, avioane de pasageri sau chiar avioane de luptă și așa mai departe. Sunt frumoase, nimic de zis, dar la fel, nu sunt acest aspect al conștiinței. Iarăși spun că presupune o dualitate acolo. Ori în momentul în care se suspendă absolut orice formă de dualitate, realitatea pe care noi o suntem din veșnicie apare. Și vă spun asta pentru că deseori, să știți, în ceea ce privește cei care au luptat în Irak, în Afganistan și așa mai departe,
apar așa zisele traume. Totuși, să știți că în momentul aceea, când era un conflict, ei nu s-au îndoit absolut deloc. Erau convinși că asta este cea mai bună modalitate de a acționa. De-abia după aceea vine mintea cu un alt construct și începe îndoiala. Când îndoiala începe, impregnările despre ceea ce s-a produs acolo, despre acel conflict la care ai participat, încep să apară cumva. Și ele, firește, cele mai multe, spuneam că apare în această stare de somn, în această stare de vis, pentru că visul de multe ori, spune Nisargadatta Maharaj, și chiar așa și este o reflexie a stării de veche. Multe lucruri pe care noi nu le putem face în veche, le facem sau încercăm să le reparăm în vis. Ori chiar și aceste traume, să știți că din punct de vedere al conștiinței, au rolul lor, pentru că te ajută să înțelegi că tu nu ești forma. Până în momentul ce ele nu sunt transcensi, până în momentul în care nu realizezi că tu nu ești forma corp-minte, aceste traume, în general, sunt acolo fie cu o manifestare mai violentă, mai puternică, mai virulentă uneori, fie mai slabă. Deci o astfel de stare este o stare de activare supramentală și de claritate extraordinară, pe care de multe ori să știți că apare spontan. Când, să spunem, cineva trece și vede o casă care a fost cuprinsă de flăcări, ăla pur și simplu nici nu se gândește, nu ai timp. Sensei Morihei Ueshiba spunea foarte frumos, cel care a pus bazele Aikido-ului, că în momentul în care clipa, secunda dintre viață și moarte este aici și acum, tu acționezi fără să știi asta. Exact, așa e. Acționezi fără să știi asta și pur și simplu acțiunea are o claritate și o penetrabilitate uimitoare. El spune foarte frumos, în clipa în care adversarul scoate sabia, mă vede în fața lui și el este foarte convins că mă va răni. Dar în momentul în care sabia lui șuieră prin aer, eu deja sunt în spatele lui. Prea târziu. El este deja în cădere. Pentru că pe asta și se bazează Aikido, se bazează exact pe această curgere excepțională a energiei, nu te folosești de contraforță, ci merge exact pe aceeași energie pe care el o emite pentru a-l învinge. Când realizăm că această conștiință îmbracă inclusiv aceste ipostaze, chiar și aceste ipostaze au loc. Și să știți că sunt oameni care le trăiesc suficient de mult și putem lua cazul lui Ștefan cel Mare, de exemplu. Și așa mai departe, nu numai, și la luptători sunt cazuri de astfel de situații, inclusiv la medici, care acționează așa, deci spui că nici nu are timp să gândească și totuși el acționează cu o claritate și o precizie uimitoare. Este exact acest moment, să știți, de cumva, dacă vreți, de branșare. Da, dar nu se aseamnă cu starea de flux, cea în care mintea se oprește și face efectiv meseria ta, ceea ce vrei tu să lucrezi. Și ai un randament maxim. Nu e același lucru. Nu. Depinde, uneori poate să fie, uneori poate să nu fie, dar așa este. Ea nu are neapărat, dacă vreți, o curgere și totuși, în expresia ei, o curgere pentru noi atunci. O curgere pentru noi atunci. Și totuși, privită din exterior, ea este perfect fluidă. Ea este perfect fluidă pentru că
atâta timp cât intri în această stare de alarmă interioară, cumva, dacă vreți, sunt momente în care mintea normală, mintea pe care o avem când suntem plictisiți și așa mai departe, intră într-o stare de suspensie și acest aspect da, al... mintea efectiv se oprește. Exact. La starea de flux, mintea funcționează. Mintea îți face următorii pași și îți dă randamentul și acțiunea. Da, este o branșare la acest element al supramentalului, chiar uneori putem spune că este o curgere perfectă a lui eu sunt, acestui fapt al conștiinței, care vă spuneam că expresia lui este perfectă. Nu mintea are grijă de corp. Am mai spus deseori acest lucru. Nu mintea are, ea vrea să pară că e conștiința. Acest eu sunt face, pentru că altfel, dacă mintea ar avea grijă de corp, să știți că toate animalele i-am dat cu mașinile peste ele, i-am dat cu avionul și așa mai departe. Dar ele se feresc. Acest fapt al conștiinței este cel care are grijă de trup. El este cel care tot timpul are grijă ca inima noastră să bată, are grijă ca ochii noștri să vadă. Și chiar acțiunile, să știți, acțiunile cele mai, nici n-ar vrea să le zic pline de succes, că sună un pic cam bombastic așa, dar acțiunile cele mai reușite sunt exact acestea în care această prezență a conștiinței este mai activă. Mintea nu mai acoperă, pentru că în momentul în care mintea o acoperă, atunci în mod automat apare un sentiment de nesiguranță interioară. Pentru că mintea prin natură este duală. Ori, vă spuneam că în această clipă dintre viață și moarte este aici și acum, nu-ți permiți acest lux. Nu? Deseori sunt mame care își scoate copilul de sub roțile unei mașini. Și când se întâlnește și discută cu cealaltă, păi, dar cum ai putut să faci? Spune, băi, da, nici eu nu știu cum. Nici eu nu știu, pentru că în mod normal nu te bagi sub roțile mașinii. Ia că acolo ai făcut-o. Sunt o mulțime de clipe și de momente în existența noastră în care prezența conștiinței spuneam că este dominantă față de prezența minții. Dar tindem să ne extragem această identitate din gândire și atunci, în mod automat, cumva părem că suntem prinși în această capcană. Dar în realitate, v-am spus, este exact invers. Noi suntem supremul, suntem sinele care trăiește o experiență umană.